În goană după un trai liniștit care să ofere siguranță zilei de mâine, tinerii încep să aleagă școlile de meserii. Mecanicii auto și electricienii, zugravii sau lucrătorii în construcții sunt tot mai căutați pe piața muncii, iar salariile pot depăși 10.000 de lei dacă angajații au un portofoliu de clienți mulțumiți. În liceele cu profil tehnic, elevii care se remarcă și sunt pasionați de acest domeniu ajung să facă practică în multinaționale și mulți primesc ulterior oferte de muncă de nerefuzat. Practica este mama învățăturii, spune un vechi proverb din latină, iar acești adolescenți exersează în fiecare zi a săptămânii ce înseamnă să fii un bun meseriaș. Sunt elevi ai Liceului Tehnologic din Timișoara și își doresc să reînvie meseriile vechi, de care înainte toată lumea se ferea. Să fiu electrician în viitor și poate să-mi deschid și o firmă. Andrei este unul dintre elevii cu potențial care își dorește să-i calce pe urme tatălui său. Avem o pornire, oprire și o inversare de sens, da? Văd că mai nou se îndreaptă foarte multă lume spre o meserie. Băieții sunt conectați la realitate, vor să învețe. Se câștigă acum în industria românească, se câștigă foarte bine. Ce pot să vă spun? În prima promoție a noastră am avut un elev care a avut primul lui salar mai mare decât al profesorilor lui. Salariile pornesc de la 2500 de lei pentru un meseriaș și pot depăși lejer 10.000 de lei pe lună dacă specialiștii au clienți mulți. Florin, de pildă, este un alt elev pe care l-am găsit în laboratorul de mecanică, unde se specializează pe domeniul mașini unelte. Trebuie să fac o formă din tablă, să o bag în menghină, să o îndoi și după aia să o decupez. De unde ai învățat prima dată? De la tatăl meu am învățat să folosesc menghina și multe altele scule. Tot mai mulți tineri de la liceele tehnologice fac practică și în companiile din marile orașe. Avem un parteneriat cu 14 firme din oraș pentru care pregătim elevi pentru piața muncii. Majoritatea, un procent de 70% sunt angajați după ce termină de firmele partenere.